aici face și mi-am luat o geacă fără guză.
este părăția, puterea și slava Tatălui, ca Fiului, ca Sfântului Duh, acum și lumea și veci veci. Amin. Binecuvintează-ne, Părinte! Binecuvântarea Domnului peste voi toți, cu al Său faci păsare bine de oameni, totdeauna cu și curea în vecii vecilor. Amin. Să fiți bine. De la Curtea Domnească din Târgu Piatra va defila azi în onoarea aniversării a 104 de ani de la realizarea Unirii Basarabiei cu România la 27 martie peste vechi, 9 aprilie peste 9 anul 1918. Elevii de gimnaziu și liceu, stegași și putenei cărții de onoare a Curții Românești din Piatra, constituită printr-un proiect comunitar al Asociației Profesorilor de Istorie din Neamț, în parteneriat cu Primăria Piatra Neamț și Consiliul Local Piatra Neamț, cu sprijinul Complexului Muzeal Neamț și al Bisericii Sfântului Ioan Domnesc și cu înalta binecuvântare a Mitropolitului Moldovei, omagează astfel lupta adusă de neamțașii noștri pentru păstrarea Curții Statale a Neamțului Românesc și pentru unire. Suntem onorați să fim aici de ceremonie la un asemenea eveniment. Matei Petru Stimia și Felice Rumara, elevii Colegiului Național de Florare și din Piatra Neamț. Suntem într-un loc încărcat de istorie, în Curtea Domnească a Pietrei, vecheat de Biserica Sfântului Ioan Domnesc, la umbra turnului lui Ștefan cel Mare, clopotnița Bisericii Domnesc în Casa Domnească a Măriei Sare, pe ruinele căreia s-a construit în 1892 Liceul de Băieți Petru Rareș, pe strada care i-a ocrotit pașii de fugar al lui Petru Rareș, refugiat din Transilvania, la sfârșitul primei sale domnii, în 1538. Considerat de Nicolae Iorga un precursor al lui Mihai Viteazul, și în capătul ei se găsesc atât casa doamnei Elena Cruza, cât și cea a inginerului Bacalu, a cărui familie a îngrijit-o în anii grei ai bătrâneții. Din curtea primului spital al județului privește spre trecători bustul doamnei Elena Cruza, iar fosta școală de băieți numărul 1, Lascăr Catargiu, azi Muzeul de Artă, ne amintește atât de membrul locotenenței domnești, care a contribuit la aducerea lui Carol I pe tronul României, dar și de faptul că atât Liceul de Băieți Petru Rareș, cât și școala Lascăr Catargiu, au fost în anii grei a războiului de întregire națională a României, spitale ale Crucii Roșii. Să ne amintim, așadar, evenimentele care au avut loc acum 104 ani, când România s-a aflat într-un moment extrem de dificil al istoriei sale. Având două treimi din interiorul țării, ocupat dinamic, familia regală, guvernul, parlamentul, o parte armată și numeroși sovietice. Însă, evenimentele care au urmat, proclamarea independenței Ucrainei, care a dus la întreruperea legăturilor cu Rusia sovietică, modul în care se comportau armatele rusei, aflate în retragere pe teritoriul rom Republicii Democratice Moldovenești, au determinat guvernul de la Chișinău să ceară ajutorul României pentru dezarmarea armatelor rusești din Basarabia. Ajutorul acordat autorităților de la Chișinău de armata română în ianuarie 1918
L-am nemulțumit pe Lenin, care a decis ruperea relațiilor diplomatice și confiscarea tezaurului României, care fusese trimis în 1916 la Moscova. În aceste condiții, la 24 ianuarie 1918, data nefiind alea întâmplător, sfatul țării de la